În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Ați văzut că v-a vorbit părintele o căruță de lucruri bune. Eu am să vă spun doar atât. Pentru că ne pregătim de intrat în perioada postului și gândindu-ne întotdeauna cât de farisei suntem când vrem să avem o imagine bună în afară, putem avea una greșită înăuntru, totdeauna să inversăm imaginile, cea dinăuntru să o avem cât mai curată, că cea din afară puțin contează. E proverbul popular care spune, ochii înșeală, părerile amăgesc. Proverbul tot românesc spune, cu un om îl cunoști după ce ai mâncat cu el aproape un sac de sare, câteodată termin sarea și nu cunoști omul. Dar prietenul la nevoie îți cunoaște, iar omul bun îți cunoaște după fapte, ca pomul după roade. Omul bun scoate cele bune din visterie inimii sale. Pentru că și Satan așa a scuțit tehnica, nu mai lucrează pe vechea tehnică. Înainte el era un prost și un bădăran din punct de vedere al doctrinei și încerca să le explice oamenilor brut. Nu există Dumnezeu, totul e o poveste, religia inventată de preoți, ăștia sunt niște sabotori, niște farsiori, stau și prostesc cu oamenii, le iau banii, înșală, îi spun povești nemuritoare, cu rai, cu iad, nu există nimic. Și acum mai văd câte un cap de lemn pe pagină când comentează și zice unde scrie în Biblie de rai și de iad, îți dai seama cât de des o citi Scriptura și cât de mult îi cunoaște despre Dumnezeu. Nu trebuie să ne impacientăm, raiul nu-i făcut din noi și nu noi îl gestionăm, iadul nu-i făcut din noi și nu noi îl gestionăm. În schimb, avem această putere să putem dobândi starea de bine sau veșnicia, fericirea, sau starea de rău sau osânda sau munca. Spune Mântuitorul Iisus Hristos, foc veșnic și osândă veșnică, odihnă veșnică și binecuvântare veșnică. Intră slugă bună și credincioasă în bucuria stăpânului tău. Însă diavolul, care este viclean și lucrează întotdeauna cu înțelepciunea lui, vine și ne duce ușor pe panta amânării, nepăsării, lenii, uitării și trândăviei. Sunt cele mai ieftine și nu încep cu dumneavoastră, încep cu mine. Cel mai greu este să apuci să te scoli să faci proscomedia, cel mai greu este să apuci să deschizi ceaslovul, cel mai greu este să apuci să deschizi psaltirea, zici că în 5 minute, că mai peste 2 minute, că până mă spăl, că până mă învârt, până nu știu ce, îți duce jumătate de oră. Și apoi pe fugă rapid câteva rugăciuni acolo și ca și cum îi spune Dumnezeu, hai că am terminat și cu tine. Rugăciunea este o convorbire adevărată cu Dumnezeu și atunci când ai un musafir sau vine o doamnă sau o prietenă sau o soră sau mama sau fata sau băiatul sau soțul, cum faci? Fie că pui masa, fie că faci o cafea, fie că te așezi lejer acolo în sufragerie, la o masă sau pe marginea patului și te dai la taifas. Și te pierzi în detalii, dar stai să-ți spun, stai să-ți povestesc, uite, s-a întâmplat așa și s-a întâmplat așa și a fost așa și te deschizi și te încălzești, te aprinzi. Asta când facem cele lumești. Ei, exact așa trebuie să facem și în cele duhovnicești. Adică în momentul când te rogi să simți că Dumnezeu e lângă tine și tu vorbești cu El ca și cum ai vorbi cu cineva de aproape lângă tine. Atunci de-abia rugăciunea aia e primită cu adevărat, nu atunci când frunzărim cartea sau facem, cum s-ar spune uneori, poate de frica veșnicilor munci sau poate de obligații sau poate să spunem așa că hai să zic să-mi fac datoria de creștin. Bineînțeles că Dumnezeu cântărește toate aceste rugăciuni, bune sau rele, noi nu știm. Doamne, nimeni din cei vii nu-i drept înaintea ta. Spune clar, negru pe alb psalmistul. Păcatul meu înaintea mea îl văd pururea. Dacă clipim din nou greșim, dacă zâmbim greșim, dacă plângem greșim, poate că zâmbim când trebuie să plângem, poate că plângem când trebuie să zâmbim, noi nu știm când facem bine. Dar îl rugăm pe Dumnezeu, Doamne, luminează întunericul inimii mele, Doamne, luminează întunericul minții mele. Însă diavolul, ca un scamator și ca un viclean, întoarce întotdeauna vorbele și cel mai periculos lucru, poate care l-ați întâlnit în viața dumneavoastră, este inducția și deducția. Tu spui una și soacra înțelege alta, tu spui una și bărbatul înțelege alta, tu spui una și nevasta înțelege alta, tu spui una și copilul înțelege alta și se iscă scandalul imediat. Această metodă de manipulare a diavolului prin dialog și prin inducție și deducție, că mi s-a părut că a spus, că mi s-a părut mie, că am tras concluzia, vedeți cum spunem noi. Da, dar văd eu că de vreo 3 zile parcă mă ocolește, dacă coincidența diavolului face ca la snaibă timp și tu să crezi că te ocolește. Sau văd eu că de 3 zile nu-mi vorbește, sau am văzut că îmi vorbește răstit, sau am văzut că mă tratează persiflent, sau am văzut că nu mă bagă în seamă. E metoda lui de a dezbina omul în adâncimea sufletească și de a-l face să se autoizoleze sau să se rupă de semeni. Și atunci trebuie să fii foarte categoric.
Mă, ești supărat de ceva? Nu. Hai să bem o cafea. Ești supărat ceva? Hai să bem un ceai. Ești supărat ceva? Nu. Bună ziua. Doamne ajută, ne mai vedem. Hai să bem un pahar de apă. Ca să nu lăsăm pe diavolul să se strecoare. Pentru că prima ispită care ne-o dă diavolul este dezbinarea. De aia îi spune diavolos, dezbinătorul. El îi place să vadă doi oameni că își dau un cap. Și ca să nu vă obosesc mult, că deja am vorbit 5 minute, spune că era un drac care de mult pândea bunătatea și omenia la doi orbi. Ei sunt oamenii care port ochelari, miopi, și orbi care nu văd deloc. Și aia au câte un baston de la alb, așa și merg călăuze sau după zgomot, au anumite intuiții, Domnul înțelepțește orbi. Și ei stăteau la o margine de drum și tot timpul cerșeau acolo. Seara, cu deosebit stoicism și acrivie, împărțeau tot ce au primit. Dacă era o pâine, o rupea în două, dacă era un bănuț, îl făceau în două, dacă era ceva de băut, împărțeau în două, dacă era ceva de îmbrăcat, împărțeau în două. Și dracul nu suporta niciodată că, de exemplu, dacă unul spunea, băi, de asta mi s-ar cuveni mie, iau mă să fie de sănătatea lui Dumnezeu și a noastră. Băi, de asta parcă ar trebui să mi-o lași mie, iau mă, că nu mă interesează. Și cum trecea un demon de babă pe acolo, nu mă refer făcând vreo aluzie, mă refer la omul necredincios care n-are treabă cu Dumnezeu și prieten cu dracul. Zice, ce plângi încornurat, spurcat și ești, că nu te-am văzut pe tine niciodată trist. Ei, cum să nu plâng, zice, am luat bătaie în iad cu biciu de atâtea ori, cu uite, mi-a dat sarsailă cel mare canon, să-mi vrăjbesc chiori ăștia aici. Și nu miesă, oricum aș face, ăștia nu se ceartă. Și de câtă vreme tine căjești? De 2 ani de zile. Și în 2 ani n-ai reușit tu să-i tulburi pe nevăzătorii ăștia? Nu. Dar cum ai făcut? Păi le-am șoptit în urechi tot felul de vorbe, nu s-o prins. Le-am băgat tot felul de intrigi, nu s-o prins. Le-am spus tot felul de șoapte vicleni, unul față de celălalt, nu s-o prins, domnule. Cred că au rugăciunea în minte și eu nu pot să mă apropii de ei. Zis și făcut. O zis, baba, ce-mi dai dacă ți-i învrăjbesc eu într-o oră? Aici, apropo, uneori de soacre și de gineri și de nore, ca să fiți atenti. Și zice, ce vrei să-ți dau? Vreau o pereche de ciubote roșii de marochin. Noi ți le dau, nu mă rezolv în problema asta, cu uite, de câte ori mă duc în iad, eu bătaie cu bicile de foc. Să scoală demonul de babă, să suflică și ia șorțul frumos înainte și cârja și trece pe lângă primul orb și spune Dumnezeu să te binecuvinteze, așa e cât unul vezi, ia de la baba un pol de aur să-ți ajungă de zile grele, că văd că ești om năcăjit. Și îi pune mâna pe cap și trece mai departe și merge la al doilea și îl binecuvintează. Dumnezeu să te binecuvinteze, ca să vedeți cum se face binele în numele diavolului, dar sub pretextul, cum spunem noi, vraja de la Dracula cu de la Maica Domnului. Să-l folosiți sănătos, muică, să vă ajungă, că nu am doi, că ți-aș fi dat și ții, de-aia am dat numai lui unul. Și-a trecut baba mai departe și s-a pus pe un tăpșan cu dracu amândoi să vadă lucrarea. La orbu spune, zice, de cât e mă polul ăla de aur? E de ăla gros, înzimț, de opt unce sau mai mic? Păi, dar cum, nu ți-l-o da ție? Bă, nu-mi plac cu prostii. Nu cred că noi prieteni de o viață, de când cerșim aici, tu acum pentru un pol de aur strigi prietenia noastră. Băi, nu mi l-o dat mie, nu m-au zis, iau un pol să vă fie de folos și eu am crezut că ți-l-o pus ție. Bă, lasă prostiile, că mie când a trecut mi-a zis să-l folosiți sănătos, că n-am avut doi, că-ți dam și ție. Băi, nu mi l-o dat mie. A, vrei să ascunzi polul de aur? Și s-au luat la bătut cu cârjile, s-au bătut, s-au batjocorit, s-au jignit, au hulit, s-au spurcat unul pe altul, s-au despărțit, au străcat prietenia. Și în timp ce baba cu dracu pândea spectacolul, dracu tremura. Și-o zis, dar și ai sarsaielă și tremure așa. A, nu, de emoții, mă uit și eu la ăștia cum se șartă și nu înțeleg lucrarea. Ei, lasă muică, dezbinarea se face cu cap, trebuie să știi cum să o faci, nu se face oricum. Tu ești drac, mic, prost, întreabă-mă pe mine că am experiență, că-s bătrână. Și zice, hai, adă plata. Pac, vine diavolul, nu știu, de unii cu o pereche de șizmi roșii și baba slei. Nu, bunic, ai puțină răbdare. Se duce dracu și ia un par dintr-un gard, pune șizmele în vârful parului
și îl întinde către babă și a zis, da, de și mi le dai așa și ți-i frică de mine? Am constatat că deseori oamenii răi sunt mai răi ca diavolul și n-aș vrea să mă molipsesc. Deci ați înțeles? Aceasta este prima formă de dezbinare. Iar învingerea diavolului, vine prin însemnarea cu semnul cinstitei și de viață făcătoarei cruci sau prin puterea rugăciunii minții. Doamne, miluiește-mă, Doamne, păzește-mă, Doamne, curățește-mă, Doamne, ușurează-mă, Doamne, luminează-mă, Doamne, dezleagă-mă, Doamne, apără-mă, Doamne, ferește-mă, Doamne, ocrotește-mă, Doamne, nu mă părăsi, Doamne, nu mă lăsa. Iată câte rugăciuni în numele Dumnezeu scurte și la obiect fără multă lălăială. Și spune că erau trei fete credincioase după mamele lor, educate bine și frumos, și mergând undeva la un drum mai lung, s-au trezit undeva pe un peron între două trenuri. Și diavolul, o haită de diavol acolo, se certau între ei și spunea, împinge-mă pe asta să o calce trenul, să suferi toată familia ei. Și diavolul a spus, nu pot să mă ating de ea, că poartă la gât semnul Sfintei Cruci, și deseori își face cruce cu limba. Și când a văzut că vin trenurile, a început să-și facă cruce cu limba și nu mă pot apropia de ea. O, îi spune unul, la ce prost ești, atunci împinge-o pe cealaltă. Nici de aia nu mă pot atinge. Când a văzut că vin trenurile, a făcut o cruce mare și a zis, dă Doamne să nu ne lovească, de ce căutăm noi aici și n-am fost atenti. Și iată, nu pot împinge s-o calce trenul. Păi și pe asta mai mică, asta nu a făcut nici cruce la gât n-are. Pe asta de ce nu o împinge? Asta când a ieșit din casă, mama ei a spus așa, să te păzească Domnul Dumnezeu și puterea Sfintei Cruci de tot rău. Știți cum este o vorbă în populară, la preotul Nicodim Mândiță, marele duhovnic popular, totdeauna lucrul tău să-l începi cu Dumnezeu. Și dacă te-ai însemnat cu semnul crucii, ești ferit de orice rău. Și în felul acesta, diavolii n-au putut să se apropie și cred că v-am mai spus o dată ca să închei, să nu vă obosesc, v-am spus că nu vă țin mult. Un bețivan oricare, el de câte ori bea la crâșmă, mai dormea azi în șanțul ăsta, mâine în șanțul ăla, mâine sub podul ăla, apoi mâine sub podul ăla. Și într-o seară din greșeală, mahmur de băutură, s-a trezit într-o casă părăsită. Dar stând acolo și luându-l friguș, cumva și spaima, și-a adus în aminte de la mama lui când era copil, că i-a zis așa, ori de câte ori te aprinde noaptea undeva, ori de câte ori te aprinde greu undeva, ori de câte ori te aprinde rău undeva, dragul mami, să te însemn cu semnul Sfintei Cruci, să faci și în aer, să faci și pe tine, să faci și pe pat, să faci și pe pernă, să faci pe pătura unii dormi, că diavolul nu se apropie. Și bețivul până a dormit, când stătea el zgribulit într-un colț, tot făcea cruci cu mâna, pistități și la deal, și la vale, și la vale, și la deal. Și pe la o bucată de noapte, drașii s-au strâns acolo la ședință, că era loc părăsit și era cuibul lor, că așa spune și în molifta Sfântului Vasilie, în loc pustiu și neumblat. Acolo să te duci în pământ nelucrat, unii să lășluiești numai Dumnezeu. Și cum stăteau ei la ședință acolo, unul a spus, băi, și putea carne de om. Păi hai, scotoșiți repede casa. Și că, băi, este o dihanie acolo, miroase urâtă băutură, într-un colț, cred că e de-a nostru. Hai, săriți pe el și îl batjocoriți, călcați-l în pișoare, târâți-l, duceți-l prin tătii crângurile, băgați-l în vreo apă, necați-l, omorâți-l, să nu-l prindă cântatul cocoșilor viu. Merge primul diavol și când se apropie de el, se frige ca de un scurt circuit, fuge cât colo. Vine al doilea diavol, fuge cât colo. Când văd ăștia așa, repede dă unul fugă la iad, chimăr cu viteza fulgi și întreabă, Iscaraoschi, băi, Iscaraoschi, avem șansa să câștigăm un suflet, dar nu putem pune mâna pe el, pentru că numai cât te apropii de el, zice, și ies așa ca o flamă, ca de curent electric, zice, și ne cutremură și fugim cât colo. Bă, proștru, acolo ceva nu-i lucru curat, ia să vin eu să văd. Și când deschide bine ochii Iscaraoschi și băi, proștilor, mă, voi nu vedeți că ăsta e țesut tăt cu semnul Sfintei Cruci, haideți mai repede când ne apucă cântatul cu coșul. Și s-o scula bețivul dimineața sănătos când i-o dat soarele în ochi, i-o trecut de mahmureală și s-o întors sănătos acasă. Așa că fie că trăim sau că murim, fie că mâncăm sau că bem,
fie că ne rugăm sau nu ne rugăm, fie că orice am face, toate să le facem în numele Domnului. Și de beți și de mâncați ai Domnului sunteți, și de murim și de trăim ai Domnului suntem. Toate să le facem în numele Lui Dumnezeu. Și spune Iacov în epistola sa, în numele Lui Iisus Hristos, tot genunchiul să se plece și a celor cerești, și a celor pământești, și a celor dedesubt. Amin și Doamne ajută!